Vloguri la minut, hashtag 4, cred că e ăsta. Bună dimineața vlog, bună dimineața Craiova. Bine v-am regăsit la un nou vlog destul de interesant astăzi, pentru că mergem acum la service să montăm noua evacuare luată de la DJX Carbon. Este o evacuare mai specială, mai exotică, pentru că are câteva chestii diferite. Nu este un simplu single mid pipe sau ceva de genul sau decât niște downpipe-uri. Cum am făcut și pe Golf, evacuarea stock, am dat-o pe toată jos și am pus alta, aftermarket. Așa vom face acum și la acest M2. Am cumpărat un sistem full de evacuare, downpipe până în finală și mergem acum către service. Nu vă dau spoilerii cum este, vă arăt direct acolo când ajungem. Evacuarea e deja acolo ajunsă, doar că traficul ăsta din Craiova este infernal la ora asta, e ora 1 și 20 de minute, am și întârziat. Pentru că M2-ul stock nu se aude atât de bine. Am ajuns, băieți. Opa! Perfect! Da, bă, băieți, am ajuns la service. Suntem aici la CF de Performance. Am adus mașinuța la un service foarte premium, părerea mea, foarte frumos structurat. Și ca să dăm calculatorul jos de pe mașină, că va trebui și un soft, trebuie dat intercoolerul jos, pentru că așa funcționează la S55-uri, din păcate. Multă bătaie de cap. Vom începe să dăm prima dată calculatorul jos, după vom începe și montarea evacuării, care o avem acolo în cutiuță. O să o prezentăm imediat. Ia uite ce LED șmecher. Calitate. O să murdărească mașinuța. Doamne, acum se vede motorul așa iluminat. Frumos. Da, bă, băieți. Deci, puteți să vedeți evacuarea aici. Asta este noua evacuare. Evacuare de la DJX Carbon. O să-și deschidă magazinul curând, puteți să intrați pe link dacă vreți să achiziționați. Ne sunt foarte mulțumit de această evacuare. Este o evacuare equal length. Problemă la motoarele S55, în general este pe M2, M3, M4, este că având două turbine, una mai mare și una mai mică, traseul lor nu este egal. De aceea știe că la motoarele S55 rezonează foarte mult și au un sunet foarte, foarte spart. Și din cauza asta, la modificări de genul la un downpipe sau orice simplă modificare la evacuare, au un sunet de parcă s-ar auzi că au dintr-o doză de Fanta. Dar soluția la aceasta este evacuarea equal length, care efectiv rezolvă această chestie. După cum se poate vedea, este șerpuită, are niște șerpișori, doar cu scopul ca să egaleze distanțele de evacuare dintre ele, ceea ce va ajunge ca rezultat la un sunet mult mai exotic și mult mai frumos, mult mai plăcut. Se apropie de un sunet de, dau un exemplu, de GT3, GT3 RS, motoare de genul. Nu se aude la fel, vă dați seama că nu pot să compar, dar se apropie spre acel sunet exotic. Se aude foarte frumos, foarte egalizat, nu se mai aude spart. Acum facem verificările să avem tot ce ne trebuie, dacă ne mai trebuie alte garnituri noi, dacă ne mai trebuie alte flanșe, dacă ne trebuie ceva. De principiu avem tot ce trebuie, mai puțin garniturile de aici de la evacuare, care vor trebui să fie comandate. Da, este un proces destul de complicat. Da, se pot vedea aici și cauciucurile. Vă dați seama, eu am mers într-un regim 100% perfect, dar nu știu ce s-a întâmplat, chiar nu am absolut nicio idee ce s-a întâmplat de s-au mâncat cauciucurile în felul ăsta. Nu e vina mea, e problema de la producător. Da, deci cum am spus, calculatorul mașinii pe motoarele S55 nu mai este poziționat aici cum aveam înainte pe Golf, de dura 2 secunde, scoteai cablurile și aera tot. Este plasat sub intercooler. Trebuie dat intercoolerul jos și abia atunci vom avea acces la calculator, îl dăm jos și după va trebui să mergem să-l decodăm, să-l deblocăm pentru că este blocat, are un bench lock pe el. Deci după să facem softul pentru OPF-uri, că nu o să mai aibă evacuarea asta, nu are OPF-uri. Asta e. Avem lumina asta aici pus frumos, protecție să nu se zgârie, tot ce trebuie. Acum, pentru montarea evacuării, încălzim șuruburile ăștia, pentru că dacă nu le încălzești, se pot rupe. Ai nevoie de niște unelte speciale pentru a face chestia asta, nu merge în orice service făcut acasă sau ceva. Am avut o mică schimbare de plan, pentru că nu mai dăm calculatorul jos, ne lipsesc niște garnituri de la downpipe-uri. Momentan, astăzi nu o să montăm downpipe-urile, deci nu o să avem nevoie de soft pentru OPF de lift, pentru că o să rămână downpipe-urile, adică mașina va rămâne egală. O să se audă puțin mai tare, dar are downpipe-uri, are catalizatoare, are OPF-uri. Dar din partea de aici, până în finală, vom monta ce avem acolo.
După cum știți din vlogul anterior, eu am rămas fără permis de conducere. Mâine este ultima zi în care pot să mai profit de mașinuță cât mai pot. Deci de-aia am ținut neapărat măcar să montăm evacuarea fără downpipe-uri, să mă bucur de cât mai pot acum. Nu rămân fără permis 2 luni de zile, nu că mi l-au luat odată, mi l-au luat de 2 ori, să nu se facă 3, ferească Dumnezeu. Rămâne de văzut. Montăm și restul, montăm și crane hub-ul. Avem multe de montat, urmează câteva modificări care trebuie făcute. Oricum, evacuarea era ceva, trebuia neapărat, că cea stoc nu s-a auzit deloc. La fel și crane hub-ul, ăla poate să cedeze oricând, trebuie neapărat schimbat acela. În fine, mașina fiind stoc la putere, momentan nu sunt probleme mari, dar sunt cazuri în care și de la crane hub-ul stoc, pe mașini stoc nemodificate, au cedat, deci nu vreau să mă risc, în special în condițiile în care merge mașinuța asta. Între timp, hai să mai arătăm la băieți cauciucurile, da. Încă n-au ajuns pe sărmă, dar nici nu mai am mult, dar nu știu, cred că are direcția stricată, nu știu ce are de... Cu siguranță, eu ce puteam să fac ca să aruncă cauciucuri în halul ăsta? Nu-i de la mine, e mașină, de la mașină, mașina e stricată. Uite cum se văd ceramicile pe aici. Wow! Se vede carbonul pe sub ele. E acolo, interesant. Brațele ăștia câte groase sunt. Wow! Ce îmi place la CS este că are atâtea elemente de fabrică încât nu prea mai ai ce să mai modifici pe ea. Pe lângă, nu vorbesc de evacuare, dar vorbesc difuzorul de carbon, are valve de fabrică, are camber, la fel și lipul, cu trasele ăștia pe aici. Așa arătau și înainte cauciucurile pe spate. N-aveau carne pe ele, dar acum, da. Nu știu ce s-a întâmplat. Chiar nu pot să-mi dau seama ce s-a întâmplat. Lipul pe față, la fel vine de fabrică, din carbon. Ce îmi plac la ăștia care vin de fabrică, dar vin direct de la inginerii germani, este că este prins foarte bine. Normal, un lip făcut pentru circuit ar trebui să țină atâta greutate încât poți să te pui efectiv cu picioarele pe el să te țină. Bănuiesc că o fi cazul și la asta, deci nu vreau să încerc să mă risc. Dar văd că e prins bine, nu e lipit, nu e ceva, are locuri speciale de înșurubat, adică rezistă, nu știu. Dacă pun mâna pe ăsta, ce se întâmplă? Rămâne acolo mâna? Da, am dat scutul jos, ăsta e radiatorul de ulei. Se zice foarte des că se sparge foarte ușor, de obicei să cumpăr o protecție. La mine are deja o protecție, am dat-o jos, pus acolo. Dar da, protecția de se cumpără aftermarket este de metal. La mine nu știu din ce materie, este plastic. Dar față de geuri, e mult mai bine protejat radiatorul de ulei față de geuri. Pe el văd că vine destul de bine. La geuri e și mai scos în afară, la el văd că e puțin mai băgat înăuntru. Asta e bine. Modelele F plus, un punct, geurile minus un punct. Frârile, mamă, cât de mari sunt mai mari. Bag și o palmă acolo. Bă, dacă tai trierul, mă, e gigantic. 6 pistoane. Dar și când o veni odată schimbul de plăcuțe și de discuri, m-am mâncat. Trebuie să văd bicicleta ca să iau altele. Vedem pe circuit, acolo e mai greu. Acolo o să fie o zura mai mare. Da. În caz că vă întrebați unde fac eu serviciurile la mașină, pentru mașini de genul, vă dați seama că mă uit numai pentru serviciuri profesionale. Eu aici vin, la CFD Performance, pentru că aici mi-au făcut totul la mașină, schimbul de ulei din motor, schimbul de ulei din cutie, montaje de genul cum ar fi evacuarea, tot ce trebuie. Pe viitor va trebui să schimb și uleiul din transmisie, din diferențial, pardon. Pentru că, se uzează foarte repede. Eu aici vin cu mașina, aici îmi fac tot. Au aici și mașină de dejantat și de echilibrat. Au tot ce trebuie, adică orice pot să fac la mașină, îl fac aici. Avem și stand de frânare. Avem aici și un stand de geometrie de la John Bean pentru mașină, ca să facem geometria la mașină cum trebuie, alignment-ul cum se mai zice. Ce îmi place foarte mult este că eu am niște preferințe la geometrie, mie îmi place să am mașina cu puțin mai mult camber și puțin tău în condițiile în care le folosesc. Aici la service mi l-au făcut exact după preferințele mele, exact cum am făcut, am venit cu lista camber, nu știu cât și mi l-au făcut exact cum am vrut eu. Niște unelte foarte profesionale, noi nouțe. De asta sunt foarte mulțumit de ei. Fac totul ca la carte, adică orice punct, până și o chestie simplă, s-a apucat să demonteze
din calculator. Au pus și protecțiile ca să nu se zgârie ceva, să nu pice ulei pe ea sau ceva, orice. Adică niște chestii atât de finuțe, rafinate, adică perfecțiune la nivelul maxim. Nu știu ce ai putea să-ți dorești mai mult de la un serviciu. În caz că vă întrebați ce ulei folosesc, cum am spus eu aici în schimb uleiul, folosesc numai ulei Motul, 300V mai specific. Avem 5W30, eu n-am folosit, eu ce am folosit a fost recomandat de producător, a fost un 0W30. Momentan atât se pune pe mașină pentru că are catalizatoare, dacă punem ceva mai gros pot să stric catalizatoarele. Motul 300V este uleiul pe care îl folosesc în mașină. Uleiul care este cel mai folosit în acest serviciu este de la Motul, un ulei extraordinar care este folosit în mare parte și pe mașinile de circuit, de mașinile de GT3, de DTM, adică nu știu ce ulei ai putea să-ți iei mai bun decât cele de la Motul, părerea mea. Eu cel puțin asta aleg. Așa nu mai are mult, îi dăm puțin. Dăm evacuarea jos. După avem evacuarea de la DGX Carbon. Cum am menționat anterior, o evacuare Eco-Length. Recomand o evacuare de genul. Recomand foarte mult firma DGX Carbon, sunt foarte mulțumit de serviciile lor. Evacuarea a fost făcută la comandă. Timpul de așteptare pentru evacuare la comandă mi s-a părut destul de mic, pentru că a durat doar 2 săptămâni, cu tot cu producție, cu tot cu livrare. O evacuare la back order, ca să zic așa, ar dura câteva luni, dar mie mi-a ajuns destul de repede, exact cum am vrut eu. Și în curând o să-și deschidă site-ul, puteți să-l vizitați acolo, să vedeți ce produse au pentru orice tipuri de mașini, în mare parte BMW. Să vă arăt câteva detalii despre evacuare, care le apreciez foarte mult. Downpipe îmi place pentru că are un heat shield de fabrică. Înainte, cum aveam evacuarea pe Golf, nu avea heat shield, dar trebuie să instalez eu manual. Aceasta are un heat shield instalat. Această evacuare poate să fie și sudată, dar dacă dorești să o montezi mai rapid sau fără sudură, se pot vedea aici monturile cum vin una în alta. Îmbinările mi se par super calitative. Putem să vedem și aici DGX Carbon numărul 1, pentru că sunt dintre primii clienți care au reușit să comande o evacuare de genul. Foarte mulțumit de serviciile lor. Evacuarea este cu clapetă, tipsurile la fel sunt din carbon. Și dacă mai aveți sugestii în comentarii de ce ați mai vrea să modific la mașină sau eu știu ce sugestii ați avea, vă rog să-mi spuneți în comentarii că această mașină va fi un build pentru YouTube. Pe partea de estetică nu prea mai e ce să faci, că deja de fabrică vine cu tot ce vrei, ce ai putea să-ți dorești mai mult și să vedem ce mai facem. L-am rugat pe domnul Fabian să mă lase și pe mine să lucrez la ceva la mașină, pentru că chiar simțeam și eu nevoia. Eu în Olanda la Golful meu, pentru că acolo nu aveam încredere în serviciurile de acolo, lucram singur pe mașină și îmi plăcea și acum mi s-a făcut așa dor și chiar voiam să mai ating și eu măcar o piesă de mașină, să contribui și eu cu ceva. A ieșit. Bine. Ce frumos. Gata, evacuarea stoc la gunoi acum, nu mai. Opa, se înclin, așa. Deci asta este evacuarea stoc. Pentru prevenirea ruperii șurubului, ca să nu se rupe, o să folosim această pastă de la Wurt. Această pastă va acționa ca un fel de protecție pentru șuruburi, pentru că ele ajung la o temperatură exagerat de mare, vă dați seama, o evacuare, în special pe mașini de genul. Și vom lua pasta asta, punem așa frumos pe deget și o să punem pe șurubele așa, puțin câte puțin. Puțin aici, puțin aici. Aici. Și acum le ungem aici frumos așa. Această pastă o să acționeze ca un fel de protecție pentru șuruburi, ca să nu se rupe la următoarea demontare sau în general. Cum se folosește la bicicletă, nu știu dacă vă dați seama, pasiunea asta pentru bicicletă se amână așa și cu pasiunea pentru mașini, că e același lucru. Același șuruburi se folosesc și la discurile de frână. Bine, exagerai puțin, da? Arată și mai bine acum, că parcă sunt așa mai silver. Le colantai, le vopsi. Eu sunt îmbrăcat în alb, dar la serviciul de genul nu te murdărești pentru că acționezi în mod profesional. Gata. Sper că am făcut o treabă bună. Uite bă, capacul pus aceea pe evacuare. Pe evacuarea asta stoc, vă dați seama că nu mai folosesc, o să o folosesc pe post de masă, ca altceva n-am ce să evacuăm. Vreți să bem un suc? Punem aceea sucul pe masă. Închide-te, fă. Așa. Hai, fă. Gata. Da, bere. Mi-am montat evacuarea. Mecanic mă fac. Asta e baia de ulei din transmisie, mai mare decât baia de ulei de la unele motoare, să mor de foc. Câți litru avea asta? BMW Lifetime Fill. De unde, mă? Uite, pe bune, chiar scrie Lifetime Fill. Pentru siguranța cutiei, eu tot o să-l țin la un moment dat. Bine de știut înseamnă că e făcută să țină la abuz. Eu sunt curios cum se va zi acum. Mamă, cum se va zi acum? Vreau! Mamă, trebuie neapărat, cred că o să bubuie.
Să vedem cum se aude M2-ul fără evacuare, direct dau un paie pe aici. Cât de tare! Doamne, cât de tare se aude! Da, bă, băieți, revenim după câteva ore. Am reușit să montăm evacuarea. Poate vedea aici tot sistemul. DJX Carbon, Ecolength, până dau pipe aici. De aici a început montarea. Da, pipe-urile o să le instalăm mai încolo când o să ne vină tot ce ne trebuie, garniturile și ce ne lipsea până acum, dar până atunci vedem de aici cum vine. Șerpișorul acela ca să le egaleze una peste alta, vine până aici, totul foarte frumos, foarte curat, nu atinge nimic ca să nu avem vibrație, gen o instalare super profesională a fost făcută azi, mă bucur foarte mult. Și aici avem clapeta, foarte frumos, când este să fie închisă o să treacă prin acest filtru sau rezonator, catalizator, cum vreți să-l numiți. Cam așa arată momentul de față. Mai urmează să mai montăm cablurile pentru valvă, pentru că aici vine clapeta de la valvă, trebuie să fie alimentată la curent și la modul pentru a merge din telecomandă. Nu mai e mult de făcut, e aproape gata, ăsta este singurul lucru, în rest instalarea este gata. Aș porni-o de acum doar că clapeta este închisă și nu se poate, nu o să avem un sunet atât de frumos, oricum o să vreau neapărat să o aud cu clapeta deschisă prima dată. Un pas mai avem și e gata. Nu ar mai trebui să se audă spart cum se aude de obicei pe motorul ăsta, ar trebui să se audă fenomenal, să aibă un sunet din ăla așa exotic, așa frumos. Am avut un mic incident, mini-incident, mi-am închis ușa peste deget. Mai acum daune de service, da, nu are nimic, pune șervețelul peste. Deci, asta este telecomanda, place foarte mult că este metalică, e așa grea. Și sunt foarte mulțumit că de obicei telecomenzile de evacuări sunt așa plasticioase. Acest kit la DJX Carbon a venit cu două telecomenzi. Aceasta este de pus în interior, va sta în interiorul mașinii, ca să avem două. Una după noi și una care va rămâne constant în mașină, lipită undeva. Cablurile, care urmează acum să le montăm. Este puțină bătaie de cap, într-adevăr, dar ne descurcăm. Am reușit să montăm și clapeta, cablul de la capletă. Avem aici direct o gaură dată, nu am dat noi nicio gaură. Și a fost făcut aici totul super profesional, avem și un căpăcel ca să nu intre apa. Și s-a nimerit să avem norocul. Vine cablu fix lângă găurica asta care e super aproape de valvă. Și vine perfect. Super frumos, super profesional. Dacă ți ling obiectivul, ce faci? N-ar fi prea bine. Trebuie să ai grijă, Fabi, să nu ridici de mașină când împingi cu atâta forță de jos. Opa! Gata. Inginerie. Ca să rezolv degetul am pus un tampon peste, merge. Soluția Laurei. Mulțumim. Și acum am reușit să rezolvăm toate cablurile. Merge acum valva, se poate auzi. Ia. Se și vede, uite-o. Poți să o filmezi. Controlată din telecomandă. Dar acum nu știu dacă e deschisă sau închisă. Bun, avem succes. Mă urmează să pornim. Wow! Bun, deci cum am rezolvat? Prin gaura respectivă, până la urmă capacul, am reușit să punem capacul și după avem cablul ăsta care probabil o să-l ducem pe aici frumos și el așa fără să încurce pe nimeni, ca să avem un cable management mai frumos decât la calculatoarele din 2026. După avem ăsta care vine în acest input, acesta este modulatorul, vine totul perfect, foarte frumos. Care tu ai la valiera. Capul meu! Mai tare decât fără evacuare. Vai de capul meu! Gata! What? Dar chiar e diferență! Dar vezi că se aude ok cu clapeta închisă. Se aude ok cu clapeta închisă. Da. Vai de capul meu! Ce diferență mare! Da, e super bine! Ia, acum...
superb! Vai de mine, exact cum mi-am dorit. Doamne, e perfectă! Holy shit! Am căzut ceva, nu știu ce-mi căzut, dar căzut. Ce frumos se aude! E superbă! Mamă, cum se aude la schimbări! Bă, e absolut insane! Hai! Mamă, dai pagina geografie. Eu auzi popsuri ce dă. Mamă! Bă, vere, zici că e mașină de Formula 1 cum se aude! Ce bine am ales evacuarea asta! Bă, deci nu vine să cred! Și gândește-te că purpurul ăsta e din softul stock. 2 hours later. Da, bă, băieți, mergem acum să vedem reacția prietenilor, să vedem ce reacție au la noua evacuare. Dar dacă ne uităm în bord, mai am răit 52 de kilometri. E bine, după trebuie să băgăm rapid o alimentare. Hai, consumă, da. Deci s-a descărcat camera principală, așa că filmăm cu telefonul vlogul. Trebuie să mergem încet, ora de poliție. Polițiștii își fac datoria, bravo lor, dar nici nu vrem să deranjăm pe nimeni, așa că o să încercăm să fim pașnici, să nu deranjăm pe nimeni, să nu încurcăm pe nimeni. Unde te văzut ce facem? Sau ceva probabil o să mergem într-un spațiu privat, unde putem să ne desfășurăm activitățile într-un spațiu perfect legal, să nu există discuții de deranj, de mers legal sau chestii de genul, așa că vă recomand și vouă, dacă vreți să practicați drifturi sau orice chestii de genul, să mergeți cu viteză, mergeți-vă pe un circuit, într-un spațiu privat, atâtea opțiuni, dar nu faceți ilegalități pe drumurile publice pentru că nu și-au rostul. Pe lângă faptul că este foarte periculos, puneți lumea în pericol, alte mașini chiar pe voi, să rămâneți și fără permis. Cum mi s-a întâmplat și mie și vă zic din propria mea experiență, nu faceți nebunii pe străzi pentru că chiar nu și-au rostul. Nu e acolo. Nu, Laura, o stai cum avem una. Hai că facem o chestie. Bă, deci e o diferență atât de mare. Da, deci trebuie să facem o mică schimbare la tipul. Trebuie să facem o mică schimbare la tipsuri. N-am mai avut timp să le tăiem. Ăștia sunt prea ieșiti în afară. Trebuie să le băgăm puțin înăuntru, că arată foarte urât așa ieșiti în afară, dar nu e problemă, le rezolvăm. Și acum ai ăla la tine, să scoți o sunetul din ăla. Nu mai suport sunetul ăla din boxe. Când era mașina stock, era complet în regulă. Dar acum cu evacuarea pusă nu mai are nicio treabă, se aude atât de diferit. Bă, nu suport sunetul ăla. Nu, fitmentul e ceva rău. E ceva rău de tot pe aia. Dacă ți-l puneam eu în curte, îți garantez că ți-l puneam mai bine. N-aveai cum, trebuia să le tai, eu n-am apucat să le tai. Dar nu sunt. Nu, pentru M2 sunt, doar tipsurile e singura problemă, trebuiau tăiate. Ele vin ca să le tai, ca să le faci la ce dimensiune vrei tu, dar eu n-am apucat să le tai.